Uite bă cum s-a căcat pe el. Fugi, urul miros. Nu se vede. Se vede, mă. La mine nu se vede. N-am mai văzut așa ceva. N-a fost bun. Uite că vă poartă noroc că ăsta-ți dea cu nasul, iată. Ia zâmbește, mă. Extraordinar. Auzi ce fuge, băi, uite bă cum fuge, băi. Singur, mă, singur să duce. Au! Au! Ia! A fost la vânătoare de ursă la vânare cu tipul. Du-te, bă, că dacă scap pe el, du-te în Uite, gură, direct. Ți-ai dracului cu cineva îmbrăcat. Direct în WC s-a dus. Direct în WC s-a dus ăla. Bă! Scoateți-vă de acolo că spurc... Bă, spurcă școala, bă! Da, mă.